să vă mulțumesc pentru timpul vostru pe care îl dedicați astăzi învățării. Colegii mei vor șerui cu dumneavoastră tehnologii aplicabile în producție și în logistică, care sperăm să schimbe viitorul acestor activități. Aș vrea să vorbesc astăzi despre cobotul XP15 oferit de EP Equipment. Este o soluție standalone, este foarte ușor de folosit, este practic un robot AGV, Automated Guided Vehicle. Ca și folosință este extrem de simplu, nu are decât două moduri foarte importante de folosit. Modul manual, în care se comportă ca o liză normală, și de asemenea el este și parte automatizat. În ce sens? Cu ajutorul acestui telefon, care vine împreună cu cobotul, putem programa liza, având în vedere că aceasta este dotată cu un echipament de cameră care fotografiază tavanul. Pe tavan putem să lipim elemente reflectorizante. Robotul va face fotografia acestor elemente reflectorizante și se va ghida după ele. Mobility este o platformă creată de Honeywell pentru durabilitate, securitate și interoperabilitate între versiunile de echipamente construite. Sunt acele echipamente mobile, tot ce ține de terminale mobile, care fiind registrate create pe această platformă, se poate să accesați o perioadă îndelungată, interoperabilitate între versiuni, însemnând că cumpărând un echipament astăzi, peste 5, 7, 10 ani, când dorești să-l reînnoiești, poți să beneficiezi de accesorii, cât și o altă întreagă gamă de ecosistem de software. Prin fiecare cod de bare, dacă vedeți aici, vedeți, acum trec telefonul prin fața codului de bare, automat la citit. Trec la următorul, automat la citit. Toate codurile acestea, automat le înregistrează când trecem pe lângă ele. Da? Noi trecem pe lângă ele, le scanează în continuu. Soluția de voce e simplă. Ai o cască și avem aplicația pe un dispozitiv mobil Honeywell. Soluția de voce de voice speaking de la Honeywell are două moduri de recunoaștere, voice dependent și voice independent. Ceea ce vedeți acum este voice independent. Avantajul acestui mod este că este un fel out of the box. Cum ți-ai pus casa pe cap, poți să vorbești direct. Location 11. 7-2. 1. 1. Highway 1. Ready. Location 13. 7-3. 52. 2. Highway 1. Ready. Location 17. Short product. Short product. Se poate customiza cum se dorește. În caz că nu e marfă insuficientă, se poate face un flux de cea mai multă marfă sau pur și simplu marfă insuficientă și mai departe. The robotics division is not that old, but the company has experience. So in the last 5 years, we worked with cleaning business, delivering and everything. But we see that the opportunity is in ready-made solutions. For us, it was also important that all the customers, all our partners will be able to buy this solution on the price what they need, so they can get the ROI really fast back.